lume interzisă între zidurile Vaticanului, în inima Romei, acolo unde milioanele de pași ai pelerinilor se amestecă cu ecoul rugăciunilor vechi de secole, există un loc de care nu vorbește nimeni. Sub cupola strălucitoare a Basilicii Sfântul Petru, în spatele ușilor grele de marmură și al coridoarelor păzite zi și noapte, Vaticanul ascunde o arhivă cu documente pe care nici timpul, nici focul și nici sfințirea nu le pot curăța de întuneric. Fișierele demonologice ale Vaticanului nu sunt simple manuscrise, nu sunt doar povești cu exorcisme, sunt mărturii autentice ale unei realități care sfidează logica și liniștea credinței. Cazuri în care oamenii și-au pierdut sufletul, preoți au fost consumați de propria credință, iar umbrele s-au materializat sub forma unor entități al căror nume nu poate fi rostit fără a atrage ceva altceva. Oficial, Vaticanul recunoaște doar o mână de exorciști autorizați și păstrează o poziție rezervată față de fenomenul posedării demonice. Neoficial, există un sistem paralel, un ordin tăcut de preoți și criptologi care primesc acces la fișierele interzise, acele dosare păstrate în seifuri groase cât zidurile unei cetăți, dosare care au făcut martori ai iadului pe pământ. Ce urmează nu este o simplă istorisire, este o coborâre în întuneric, o incursiune în cele mai păzite secrete ale Bisericii Catolice, acolo unde lumina tremură, iar adevărul a fost legat cu lanțuri pentru a nu fi eliberat niciodată. Dosarul Emma, călugărița care a vorbit cu diavolul, Perugia, Italia, 1912, Mănăstirea Santa Croce, o clădire învechită, ascunsă între dealuri abrupte și păduri dese. Un loc liniștit, locuit de călugărițe care trăiau în tăcere și rugăciune. Acolo începe primul caz documentat în fișierul Ignis, un dosar pe care Vaticanul l-a sigilat de 3 ori, de frică să nu revină la viață ceea ce conține. Emma avea 27 de ani. Era cunoscută pentru blândețea și devoțiunea ei, însă după o perioadă intensă de post a început să audă voci. La început șoptite, apoi din ce în ce mai clare. Nu era delir, nu era boală. Într-o zi, în timpul liturghiei, a început să țipe într-o limbă necunoscută. 2 călugărițe au leșinat pe loc. Una dintre ele avea să mărturisească mai târziu că Emma rostea numele lor complet, dar invers, de parcă timpul se întorsese. Un preot exorcist a fost trimis de urgență de la Roma. Părintele Leone, un bărbat trecut prin mai multe ritualuri, scrie în jurnalul său: în a 3-a zi de exorcism, Emma a început să plângă cu ochii închiși, dar lacrimile erau negre, vâscoase. Apoi a început să râdă, nu cu vocea ei, cu mai multe voci amestecate ca un cor care nu mai poate fi stins. Pe 22 noiembrie 1912, părintele Leone a fost găsit mort. Inima îi fusese strânsă în palmă, de parcă încercase să o scoată singur din piept. Pe pieptul lui era scris cu cenușă: non in nomine Dei, nu în numele lui Dumnezeu. Emma a fost închisă într-o cameră sigilată cu simboluri sfinte. Cazul a fost raportat ca colaps psihic sever, iar mănăstirea a fost desființată un an mai târziu. Ce s-a întâmplat cu Emma? Ultima mențiune despre ea apare într-un registru criptat, unde se spune: sub supraveghere, posedarea nu a cedat. Entitatea încă vorbește prin ea în timpul slujbelor. Camera 7, încinta pe care nici papa nu o poate deschide singur. În subsolurile adânci ale arhivelor secrete ale Vaticanului, acolo unde doar membrii cu cel mai înalt grad de acces pot pătrunde, se află o ușă masivă din aliaj necunoscut, fără clanță, fără inscripții. E cunoscută sub un singur nume, rostit cu teamă: Camera 7. Puțini știu că această cameră nu poate fi deschisă decât dacă 3 persoane o autorizează simultan: un cardinal, un exorcist principal și un bibliotecar criptolog. Fiecare deține o cheie diferită, nu fizică, ci spirituală, un cod, o rugăciune interzisă și un simbol scris cu sânge sfințit. Nimeni nu știe ce se întâmplă dacă doar 2 dintre cele 3 sunt folosite.
Primul indiciu al existenței camerei 7 apare într-un raport clasificat din anul 1847, intitulat Arca Umbrelor. Raportul menționează un compartiment de retenție pentru obiecte periculoase spiritual, printre care o mască folosită într-un ritual de invocare în India, care nu reflectă chipul purtătorului, ci al unei creaturi necunoscute, o cruce întoarsă care vibrează în prezența anumitor persoane, chiar și fără contact fizic, și mai ales un fragment de pergament numit Verba Infernalis, pe care literele apar doar în prezența fricii intense. Ce e și mai înfiorător este că din când în când paznicii care patrulează zona spun că aud șoapte venind din spatele ușii metalice. Nu pot înțelege limba, dar unii afirmă că sună ca niște rugăciuni inversate. Un fost arhivar al Vaticanului sub anonimat a povestit într-un interviu confidențial: "Nu am intrat niciodată, dar într-o noapte am văzut cum ușa părea să respire. Nu se mișca, dar aerul din jurul ei pulsa ca o diafragmă invizibilă. Apoi s-a auzit un oftat, ca și cum cineva sau ceva s-a trezit acolo, înăuntru." În anul 1997 se pare că a existat o tentativă de deschidere a camerei 7 fără autorizarea cardinalului responsabil. Exorcistul implicat a fost găsit în capela San Giovanni, complet imobil, ochii întorși spre creștet, cu vocea pierdută. Singurele cuvinte scrise de el cu sânge pe podea erau: "Al treilea sigiliu nu vrea să fie rupt." Vaticanul a clasificat incidentul ca accident mistic, dar în interiorul arhivelor, camera 7 a fost de atunci încuiată cu o a patra siguranță, o relicvă despre care se spune că ar fi aparținut Sfântului Petru însuși, dar nimeni nu știe dacă ea protejează lumea de ceea ce e în cameră sau protejează ceea ce e înăuntru de lumea noastră. Codex Knox, cartea care i-a înnebunit pe toți cei care au citit-o, într-un colț întunecat al arhivelor interzise, acolo unde temperatura e constantă, chiar și fără sisteme moderne de climatizare, se află o cutie de lemn înnegrit, legată cu lanțuri ruginit aurii și sigilată cu 3 simboluri: o cruce întoarsă, o stea cu 8 colțuri și o inscripție în latină dispărută din toate textele cunoscute: "Per verbum factum est infernum." Prin cuvânt s-a făcut iadul. În acea cutie zace Codex Knox, Cartea Întunericului. Nu are autor cunoscut, nu are an de apariție, nici limbaj stabil. La prima vedere pare scrisă într-un dialect latin corupt, dar odată ce începi să o citești, literele se schimbă, se contorsionează. Par a te privi. Îți șoptesc ceea ce vrei să auzi și apoi ceea ce nu ai fi vrut să afli niciodată. Prima mențiune oficială despre Codex Knox apare în anul 1780 și 2 într-un raport al Ordinului Benedictin din sudul Franței. 3 călugări au murit în chinuri inexplicabile, iar un al 4-lea a fost găsit stând în poziție de lotus, cu ochii scoși și un zâmbet larg, înghețat. În mâinile lui se afla cartea, deschisă la o pagină goală. O pagină care, conform martorilor, a început să se umple singură cu text în timp ce era fotografiată în 1957. Vaticanul a clasificat cartea drept artefact malefic de clasa A, alături de relicve considerate prea periculoase pentru a fi distruse. S-au făcut 7 tentative de incinerare. În toate cazurile, flăcările au fost aspirate de paginile cărții, iar camerele în care se afla au devenit imposibil de aerisit timp de 72 de ore. Unul dintre cei mai faimoși experți în criptologie sacră, părintele Olivetti, a avut acces la codex pentru 13 minute. A rezistat 9. Apoi a început să sângereze pe nas, din ochi și din urechi, și a urlat: "Literele au dinți, scrisoarea mă mușcă." Într-o stare de psihoză profundă, a fost internat și a murit 2 săptămâni mai târziu, cu pupilele complet albe și cuvintele "Nox venit" arse pe interiorul buzelor. Cartea conține ritualuri, nu exorcisme, ci metode de comunicare și bargaining cu entități fără formă. Într-un capitol numit Obscurum Pactum,
Sunt descrise proceduri de tranzacționare a sufletului în schimbul cunoașterii, sănătății sau influenței. Cele mai multe ritualuri cer sacrificii care nu pot fi traduse, oferă sângele amintirii uitate, arde rugăciunea copilului nenăscut. Unul dintre cele mai înfricoșătoare aspecte ale Codex Knox este ilustrația de pe pagina 66, o imagine care nu poate fi fotografiată sau copiată. Toți cei care au încercat fie au orbit, fie au suferit episoade psihotice. Martorii spun că în imagine apare un chip distorsionat, cu ochi negri scurgându-se în afara orbitei și o gură care nu se închide niciodată. Dar cel mai sinistru detaliu? Cartea se scrie singură. La fiecare 13 ani apare un nou capitol, scris cu o substanță asemănătoare cernelei, dar care sub microscop s-a dovedit a fi sânge uman. Tipul de sânge se schimbă de fiecare dată. Ultimul testat a fost de tip 0 negativ, provenind de la un copil de 7 ani. De ce Vaticanul păstrează această carte? Răspunsul neoficial: pentru a înțelege răul, trebuie să-l studiezi. Răspunsul adevărat, conform unei înregistrări audio ascunse: pentru că dacă o distrugem, el se va întoarce să o scrie din nou. Demonii fără nume, fișierele cenzurate. În spatele fiecărei uși închise din arhivele Vaticanului există o poveste care nu trebuie spusă, dar mai înfricoșătoare decât cele scrise sunt dosarele care nu conțin nimic. Nici o identitate, nici o cronologie, nici un loc, doar un număr și o mențiune rece, clasificată sub silențium eternum, clasificat sub tăcere eternă. Aceste fișiere sunt numite de inițiați demonii fără nume, entități atât de vechi și atât de puternice, încât a le rosti numele înseamnă a le da formă. A le recunoaște existența e echivalent cu a le invita. Și tocmai de aceea, Vaticanul le-a redus la niște simboluri geometrice interzise, scrise în cerneală neagră, însoțită de avertismente. Cuvântul este foc. Focul deschide porți. Un caz documentat, dar cenzurat complet, a fost cel din anul 1964, cunoscut informal de către Ordinul Intern sub numele de Incidentul din Reggio Calabria. O familie întreagă, extrem de religioasă, a început să manifeste semne bizare. Plantele mureau la atingerea lor, icoanele se înnegreau în camerele lor, iar Biblia prindea mucegai doar în prezența fiicei celei mici. Un preot local, părintele Mateo, a fost trimis să investigheze. A cerut acces la dosarele speciale de demonologie și i-a fost înmânat un dosar aproape gol. Doar o foaie pe care apărea o formă desenată, un cerc spart în 7 locuri. Sub el o singură propoziție: numele să nu fie rostit, numele este cheie. După 3 zile, părintele Mateo a fost găsit în biserica din oraș, complet gol, cu ochii tăiați și un zâmbet larg gravat în piele cu un cuțit liturgic. Pe pereții bisericii, scris cu cenușă. Mi-a spus numele. Acum știu că nu era un demon, era Dumnezeu căzut. Raportul final a fost complet șters. Localnicii au fost mutați. Familia nu a mai fost văzută. Când Vaticanul a fost întrebat oficial despre incident, a invocat o explozie de gaz. Dar în 1983, un alt caz similar a reapărut în Canada. Un băiat de 12 ani a început să scrie în vis același cerc spart în 7, fără să fi fost vreodată expus la vreun document de acest tip. Și mai tulburător, înregistrările EEG ale somnului lui arătau o activitate cerebrală care coincide cu frecvențele măsurate în timpul unui exorcism real din Italia. De parcă acea entitate, acel demon fără nume, trecuse dintr-un capăt al lumii în altul, fără a fi invocat, doar amintit. Din acel moment, Vaticanul a instituit o regulă internă de tip NOx. N nu scrie. O ocolește pronunția. X, xiliare memoria, șterge amintirea. Unii exorciști susțin că acești demoni fără nume nu sunt creații ale iadului clasic, ci rămășițe ale unei lumi care a existat înaintea lumii create de Dumnezeu.
umbre rătăcite, strivite între dimensiuni, care caută cu disperare un corp, un spațiu, o voce. Și cel mai tulburător fragment provine dintr-o înregistrare de doar 7 secunde, realizată în timpul unei sesiuni de rugăciune în apropierea camerei 7. O voce venind de nicăieri, dar clară, șoptind în latină: "Cei fără nume au fost odată cuvânt, și cuvântul era mai vechi decât lumina." Ritualurile secrete ale Ordinului Tăcut, dincolo de exorciștii oficiali, dincolo de clericii care predică în văzul lumii, Vaticanul păstrează un ordin necunoscut publicului, un grup cu funcție sacră, dar secretă, cunoscut intern sub numele de Ordinul Tăcut, Silentium Ordinis. Acești oameni nu apar în registre, nu poartă haine de preoți, nu semnează documente, iar rolul lor nu este să vindece, ci să mențină echilibrul între ceea ce e sfânt și ceea ce trebuie ținut captiv. Ordinul a fost creat în 1451, după o serie de evenimente inexplicabile în catacombele de sub Vatican. Se spune că un bărbat orb, numit Benvenuto, a început să prezică apariția fisurilor în vălul dintre lumile create. La fiecare predicție exactă, ochii lui se înroșeau, iar din gură îi curgea ceară. A fost considerat posedat, dar un cardinal l-a protejat, afirmând că el aude ceea ce noi nu putem. Primii 7 membri ai Ordinului Tăcut au fost selectați pe baza unui singur criteriu: nu visau niciodată. Fiecare dintre ei a fost instruit într-un ritual antic, cunoscut sub numele de rituale obscură, o ceremonie care nu invocă, ci închide, dar la un preț teribil. O parte din sufletul celui care o rostește rămâne închisă în cercul sigilat pentru totdeauna. Astfel, după câțiva ani, membrii Ordinului devin tăcuți. Nu mai pot vorbi, nu mai pot scrie. Comunicarea cu ei se face doar prin priviri și semne sacre. Un martor ocular, un preot aflat în pragul inițierii, a relatat: "Stăteam în cerc cu ochii acoperiți. Din fața mea venea un sunet, ca un murmur pe sub pământ, ca și cum Vaticanul însuși sufla o rugăciune. Apoi ceva mi-a atins mâna. Nu era cald, nici rece, era lipsit de timp. Mi-a spus în gând: dacă îți e frică, nu te va primi. Dacă îți e curiozitate, te va consuma." La fiecare echinocțiu, Ordinul coboară într-o sală neconsemnată pe hărțile oficiale. Cripta fără nume, o încăpere sculptată în piatră neagră, unde nu există lumânări și unde cuvintele rostite se pierd în tavanul boltit, ca și cum ar fi absorbite. Ritualul începe cu aprinderea unei singure flăcări albastre, numită focul mărturisitor. Apoi 7 membri se așează într-un cerc, iar în mijloc este adus un obiect: o relicvă contaminată, un manuscris blestemat sau uneori o persoană. Unul dintre cele mai controversate ritualuri a avut loc în 1974, când un băiat de 14 ani, considerat canal viu pentru o entitate necunoscută, a fost adus în criptă. Se spune că după 12 ore de recitare inversă a psalmilor, copilul s-a transformat treptat într-o creatură cu trăsături distorsionate, iar ceea ce a fost lăsat în urmă nu mai era uman. A fost sigilat într-un sarcofag de sticlă neagră și pus în camera 7. Ordinul nu a comentat niciodată acest caz. Un document confidențial, scurs în 2002, intitulat Ultima linie de apărare, definește Ordinul astfel: ei sunt rugăciunea mută a bisericii, ultimul zid înainte ca răul să-și facă drum în lumină. Ei nu slujesc credința, ci o țin în echilibru. Andreas Keller, cercetătorul care a deschis o poartă. Vatican, octombrie 2005. Într-o tăcere absolută, în arhivele secrete păzite de 2 gărzi elvețiene înarmate, Andreas Keller, un teolog german de 32 de ani, bursier specializat în demonologie medievală, a fost acceptat cu o aprobare extrem de rară pentru a cerceta manuscrise necatalogate din perioada Inchiziției. Nimeni nu a suspectat că, în cele 8 zile cât i s-a permis accesul,
urma să piardă nu doar rațiunea, ci și limitele propriei identități. Pe 14 octombrie, la ora 16:13, Keller a cerut un dosar neînregistrat oficial, cu margini arse și pagini scrise în litere scobite în pergament, Veritas Tenebris. Conform înregistrărilor, a petrecut 47 de minute citindu-l, dublu față de timpul maxim permis. Când a fost găsit, stătea nemișcat cu ochii larg deschiși, repetând în șoaptă: "E acolo, nu în carte, ci dincolo de cuvânt. Așteaptă ca cineva să-l înțeleagă, așteaptă o minte deschisă, ca o rană." Personalul Vaticanului a clasificat episodul drept colaps nervos. Însă, în jurnalul său privat, găsit ulterior, Keller nota cu mâna tremurândă: "Cartea nu are pagini, are oglinzi, dar oglinzile nu reflectă ce e în spatele meu. Reflecția se uită la mine. M-a întrebat cum mă numesc. Apoi mi-a spus că nu mai am un nume." La 2 zile după incident, Andreas a fost internat într-un centru clinic special din Elveția. În tot acel timp, și-a pierdut abilitatea de a recunoaște simboluri religioase. Orice crucifix din apropierea lui crăpa. Biblia, atunci când era pusă pe patul lui, se întuneca brusc, iar înregistrările camerei arătau o distorsiune vizuală neexplicabilă, un fel de umbră tremurândă în jurul corpului său, ca o mână nevăzută care încerca să se contureze. Cercetătorii au observat un comportament neliniștitor. Andreas își ținea constant ochii larg deschiși în întuneric. Refuza somnul. Când într-un final a fost sedat, s-a trezit urlând în exact 66 de secunde, cu ochii complet înlăcrimați și cu vocea schimbată. "L-am văzut, nu e iad, nu e înger, nu e demon. E cuvântul înainte de creație. El m-a citit." Acea ultimă frază a fost înregistrată, a fost redată de 2 ori. La a 3-a redare, toate echipamentele audio din laborator au cedat simultan. Banda magnetică s-a topit pe margini. Tehnicienii care ascultaseră înregistrarea au suferit în următoarele 3 zile migrene intense și unii au dezvoltat tulburări de somn, spunând că au visat pagini goale care le cereau să scrie ceva. Într-o ultimă tentativă de a salva viața lui Keller, un exorcist a fost chemat să-l viziteze în clinica elvețiană. La întâlnire, Andreas nu a spus nimic. A scos o coală albă de hârtie și a început să scrie frenetic, cu un pix împrumutat. În 9 secunde, completase 3 propoziții, toate în limba aramaică veche, o limbă pe care nu o cunoștea. Traducerea avea să cutremure Vaticanul. "Eu nu mai sunt Andreas. El locuiește acum în rănile mele. Cartea era oglinda. Eu am fost deschiderea. Următorul va fi ales dintre cei ce cred." Keller a murit în somn în noaptea următoare. Autopsia a fost respinsă de Vatican. Trupul său a fost incinerat fără prezența familiei, iar cartea Veritas Tenebris a fost încuiată în camera 7, sub cel de-al 4-lea sigiliu. Dar în 2017, un alt cercetător, aflat în aceeași arhivă, a menționat că un exemplar al cărții apărea din nou în registrul digital, deși nimeni nu o introdusese fizic în sistem. Fișierul a fost numit simplu, veritas.exe. Vocile din subsol, arhiva blestemată. Există o zonă a Vaticanului în care nici lumina nu stă prea mult. Un subsol uitat, situat sub arhiva secundară, nu cea publică, ci una mai veche, construită direct în rocă, unde umiditatea înghite hârtia, iar aerul pare să stea pe loc. Acolo se află ceea ce unii membri ai ordinului numesc pasajul viu, sau mai direct, arhiva blestemată. Nimeni nu ar fi știut de existența ei dacă în 1959, în timpul unor lucrări de restaurare, nu s-ar fi prăbușit un coridor din zona de sud a arhivelor. În spatele zidului s-a descoperit un tunel sigilat cu ceară neagră și simboluri necunoscute, unele scrise pe verticală, semn clar că fuseseră realizate de cineva sau ceva care nu mai gândea în spațiul nostru.
Tunelul ducea către o bibliotecă îngustă, fără catalog, fără inventar, rafturi prăbușite, cărți mucegăite, pagini sfărâmate, dar toate purtau același sigiliu, o clepsidră spartă, scurgând litere în loc de nisip. La scurt timp după descoperire, cei care au pătruns acolo au început să audă vocile. La început sunau ca niște șoapte izolate, ca zgomotele difuze produse de curenți de aer. Apoi, un paznic a afirmat că a auzit clar o rugăciune, Tatăl nostru, rostită în aramaică, dar invers. Altul a înregistrat un sunet ambiental pentru a demonstra că totul era doar halucinație auditivă. Însă la redare s-a auzit o propoziție rostită pe un ton rece, feminin, în latină veche. Scrie ce vezi, citește ce ai scris. În săptămâna următoare, 3 dintre angajații implicați în restaurare au murit în moduri bizare. Unul s-a aruncat de la etajul 3 al Vaticanului. Altul a fost găsit înecat într-un bazin de apă sfințită, iar al 3-lea a murit electrocutat, cu mâinile pe o mașină de scris care scria singură, cuvinte în dialect necunoscut. După aceste evenimente, zona a fost închisă oficial, declarată instabilă și periculoasă din motive arhitecturale. Neoficial, ea a fost redenumită Zona Canticum, după o relatare stranie. O arhivistă care pătrunsese acolo fără permisiune a fost găsită 4 ore mai târziu, cu părul complet albit, legănându-se și murmurând un imn necunoscut, despre care spunea că a fost compus de îngeri surzi. Cele mai tulburătoare documente din arhiva blestemată sunt numite transcriptele diavolului, foi goale care, în prezența anumitor indivizi, încep să se scrie singure. Ele nu folosesc cerneală, ci umbră lichidă, care la lumină se evaporă lăsând în urmă urme în retină, ca o scriere ce nu vrea să plece din ochi. O casetă audio găsită în 1993 conține o înregistrare de 11 minute făcută în această zonă. Cei care au ascultat-o au raportat dureri în piept, disociere de realitate și halucinații auditive timp de săptămâni. Ultimul fragment al casetei conține o voce groasă, deformată, care spune: "Cine citește cu ochi goi va fi scris înapoi, cine pătrunde în cuvântul viu îl va vorbi." Astăzi, intrarea în zona Canticum este sigilată cu un lacăt ceremonial care nu folosește o cheie fizică, ci necesită o frază de activare rostită de 4 preoți în 4 limbi diferite, simultan. De ce? Pentru că ce e acolo nu trebuie citit, ci păzit de noi înșine. Mărturiile celor posedați, documente interzise, ascunse într-un seif dublu blindat din arhiva A2 Nox, Vaticanul păstrează o colecție de casete audio și role de film interzisă publicului. Dosarul poartă titlul codificat: Testimonia Diaboli, mărturiile diavolului. Conținutul său: vocea celor posedați, înregistrată în timpul celor mai brutale și controversate ritualuri de exorcizare desfășurate în ultimii 100 de ani. Fiecare casetă e numerotată cu sânge sfințit și purtată de mănuși speciale, deoarece se spune că metalul bobinei captează reziduuri spirituale. Înaintea fiecărei redări este obligatoriu un ritual de protecție și o rugăciune colectivă. Chiar și așa, 6 preoți și 2 criptologi au fost internați după audierea integrală. Cea mai notorie înregistrare e cunoscută drept Caseta 11, Fata din Porto. În 1973, o adolescentă portugheză, Ana M., a fost considerată posedată după ce a început să aibă viziuni nocturne cu siluete fără gură care îi vorbeau în vise, dar îi lăsau semne pe piele în viața reală. În timpul exorcismului, înregistrat pe bandă magnetică, Ana rostește în transă un fragment complet dintr-un text pierdut, Evanghelia după Iuda, scris într-un dialect antic-grecesc pe care nu-l învățase niciodată. Vocea ei fluctuează în tonalități imposibile, uneori sună ca un copil, alteori ca un bărbat bătrân, cu o disonanță ce zgârie urechea. Fragment extras: Credeți că mă alungați? Eu n-am intrat. Ați deschis o rană în Dumnezeu. Eu sunt sângele care curge din ea.
La minutul 9:47, banda se oprește brusc. Apoi continuă cu un sunet slab, metalic, asemănător unui ceas care ticăie sub apă. Ultimele cuvinte ale fetei, înainte ca vocea ei să dispară, au fost: "Nu sunt singură, sunt multe voci aici și toate se roagă în numele vostru." După exorcism, Ana a fost mută timp de 13 ani. Când în sfârșit a vorbit, primul ei cuvânt a fost: "Încă ascultă." Un alt caz, din 1989, intitulat Secvența Caracas, înregistrează un preot din Venezuela posedat după ce a încercat să traducă un fragment din Codex Knox. În timpul ritualului, preotul urlă necontrolat timp de 37 de minute fără pauză, până când, din gâtul lui, se aude o voce străină. El nu a tradus, a fost citit, a fost deschis. Transcrierea completă a fost interzisă. Dar martorii afirmă că în ultima parte a înregistrării, preotul a rostit numele real al unei entități care nu trebuia cunoscut. La redarea casetei în 1990, 3 dintre ascultători au orbit temporar. Nu din leziuni fizice, ci dintr-o anomalie neuronală cauzată de răspunsul creierului la sunetul vocii necunoscute. Într-o ultimă casetă recuperată în 2004, o femeie italiană posedată spune în transă: "Diavolul nu mai vine ca în povești. El intră prin sunet, prin cuvinte. El e deja în frazele pe care le rostești fără să gândești." Acea înregistrare nu mai poate fi găsită în arhivă. Ultima persoană care a avut acces la ea a fost un tânăr novice. Pe jurnalul lui au fost scrise cuvintele: "Ascultarea e rugăciunea inversă." Astăzi, în fiecare an, un grup restrâns de preoți se închide într-o cameră de izolare fonică, unde ascultă câte o piesă audio din testimonia diavolului. Nu pentru a cerceta, ci pentru a verifica dacă vocile au început să se repete, dacă încep să ceară un nume sau o adresă. Profețiile ascunse. Când se va rupe sigiliul? Ascunse în spatele a 4 rânduri de seifuri criptate, păstrate într-o cameră rotundă, cunoscută doar sub numele de Sala Timpului Încuiat. Există manuscrise care nu vorbesc despre trecut, ci despre ceea ce urmează. Profeții, viziuni, predicții codificate în limbaje necunoscute, unele considerate scrise automat de mâini în transă. Dosarul oficial al acestor documente poartă inscripția Scripta Obscura Vaticană, textele pe care nici Vaticanul nu le recunoaște, dar nici nu îndrăznește să le distrugă. Unul dintre cele mai înfricoșătoare este cunoscut sub denumirea de Fragmentul Negru din Assisi, datat din 1733. Documentul a fost scris în 3 limbi simultan: latină, aramaică și un dialect necunoscut ce nu corespunde cu nicio limbă umană. Cuvintele se suprapun, ca și cum s-ar fi scris una peste alta. Când a fost analizat cu lumină UV, textul a relevat o imagine ascunsă: o biserică cu turla ruptă și o cruce întoarsă care picura sânge pe harta Europei. Sub imagine, un vers: "În noaptea fără lună, când papa va tăcea, un oraș va cădea fără foc." În 2020, după ce Vaticanul a fost închis complet pentru prima dată în istorie din cauza pandemiei, iar piața Sfântul Petru a rămas pustie sub o lună ascunsă de nori, cei care păzesc manuscrisul au fost convocați de urgență. În acea noapte, unul dintre paznici, fratele Corvino, a murit subit în arhivă. Pe antebrațul său, scris cu sânge, era gravat: "Primul sigiliu e crăpat." Un alt document profetic, cunoscut sub numele de Manuscrisul Codului 13, prevede apariția unei limbi întoarse, o formă de comunicare în care oamenii rostesc rugăciuni fără să știe că, în realitate, invocă altceva. A fost descoperit în 1899, în timpul restaurării unei criptomănăstiri din sudul Franței. Textul scria: "În anul de sub sânge, copiii vor recita ce nu știu, și ceea ce spun se va scrie singur în cartea celui vechi." La scurt timp după apariția acestei profeții, mai mulți preoți din diferite țări au raportat un fenomen bizar: copii între 6 și 9 ani recitând spontan fraze în limbi necunoscute.
Un fragment recurent conținea expresia "a șaptea pecete nu este în cer, ci în voi". Cel mai nou document este Verigile rupte, scris cu mâna unei măicuțe care intrase în comă timp de 19 zile, după ce fusese expusă accidental la o relicvă contaminată. La trezire, femeia a scris 42 de pagini fără să se oprească, fără să bea apă sau să mănânce. Textul, analizat de criptologi, conținea următorul pasaj: când păsările se vor întoarce în turnuri goale și clopotele vor suna fără mâini, atunci se va ridica ceea ce a fost îngropat în liniște. Nici exorcismul nu-l va opri. Cuvântul rostit în întuneric e mai puternic decât orice rugăciune spusă în lumină. Manuscrisul a fost numit Apocalipsa nespusă și a fost sigilat în argint sfințit. Astăzi, Vaticanul păstrează aceste profeții în 3 copii: una scrisă, una codificată digital și una transmisă oral, de la cardinal la cardinal. Nimeni nu știe conținutul complet, dar o întrebare persistă: când se va rupe sigiliul final? Și mai important, ce a fost ascuns cu atâta teamă, încât nici biserica nu mai îndrăznește să-i rostească numele. Vaticanul și ultima bătălie. Ce se ascunde în spatele liniștii? De ce păstrează Vaticanul toate aceste documente? De ce nu le distruge, nu le arde, nu le condamnă în public? Un răspuns există și nu este unul oficial, ci unul transmis doar printre cei inițiați, șoptit de la generație la generație. Pentru că nu pot fi distruse, pentru că nu trebuie uitate, pentru că într-o zi vor fi din nou necesare. La cel mai înalt nivel al ierarhiei clericale există o ramură invizibilă, cunoscută intern drept praesidium obscurum, apărarea întunericului. Nu este un ordin, nu este o structură ierarhică, este o rețea de oameni aleși, fiecare având acces la câte un fragment din ceea ce Vaticanul numește veritas totalis, adevărul total. Aceștia nu fac exorcisme, nu țin slujbe. Rolul lor este să prevină deschiderea. Ei sunt responsabili de păstrarea relicvelor, de închiderea pasajelor interdimensionale, de supravegherea persoanelor sensibile la manifestări demonice. Ei sunt cei care decid dacă un dosar e prea periculos pentru a fi studiat sau dacă e timpul ca el să fie deschis din nou. Un raport apărut în 2015 intitulat Coniunctio Finalis, Convergența finală, avertiza că sigiliile create acum sute de ani încep să cedeze, nu fizic, ci spiritual. Credința colectivă slăbește, rugăciunile devin automate. Frica de sacrul e înlocuită cu sarcasm, iar acolo unde se face gol, ceva așteaptă. În același raport se notează că Vaticanul păstrează 7 artefacte care, dacă sunt reunite, pot crea o incantație inversă, un exorcism global capabil să închidă definitiv accesul dintre lumi. Dar pentru a fi activată, această incantație cere un sacrificiu, un suflet în plină credință, care să accepte damnarea eternă pentru mântuirea celorlalți. Se pare că până în prezent nimeni nu s-a oferit. Poate cel mai înfricoșător indiciu al iminenței ultimei bătălii vine dintr-un manuscris anonim, scris în 2022, care a apărut spontan într-o cameră sigilată a bibliotecii papale. Nu era nimeni acolo, nu există înregistrări video, dar cartea era proaspăt legată și pe prima pagină scria doar atât: ultima catedrală nu va fi construită din piatră, va fi mintea celui care citește. Când documentul a fost analizat, s-a descoperit că paginile nu reflectă aceleași fraze pentru fiecare cititor. Fiecare persoană care l-a citit a văzut un text diferit. Toate însă se încheiau cu aceeași propoziție: pregătește-te, cuvântul a fost rostit. Astăzi, Vaticanul tace. Arhivele rămân închise, dar numărul celor interesați de ele crește. Exorciștii sunt din ce în ce mai puțini. Tăcerea pare o alegere, dar și un avertisment. Pentru că, în final, poate Vaticanul nu păstrează aceste fișiere pentru a le studia. Poate le păstrează pentru că va avea nevoie de ele. Pentru că, atunci când va sosi momentul,
Lumina va avea nevoie de tot ceea ce a fost vreodată învins, ca să lupte o ultimă dată, în tăcere. Dacă ți-a plăcut această poveste, apasă pe like și abonează-te. Mai sunt multe secrete care trebuie descoperite.